Dragi suflete, mă bucur că rezonați cu informația pe care o transmit și chiar dacă sunt unele lucruri pe care nu le înțelegeți acum cu mintea, lăsați informația să se integreze și să vină și înțelegerea la momentul potrivit. Dacă simțiți să dăruiți mai departe din conținutul acestui canal, puteți să distribuiți videourile pe platformele voastre sociale sau la cei apropiați care simțiți că ar rezona cu ele. Să împărtășiți în comentarii cum a rezonat informația pentru voi. Să vă abonați la canal pentru a primi și celelalte videouri care vor urma. Și aveți posibilitatea să faceți și o donație de mulțumire care rezonează cu inima voastră ca sumă în contul pe care îl am la descrierea fiecărui videoclip și la descrierea canalului. Rămâneți cu ceea ce vă înalță sufletul din aceste videouri. Mulțumesc! Ce ne frânează ascensiunea? Deși suntem ființe infinite și eterne, ne-am uitat infinitatea și nelimitarea și trăim în mod normal într-o lume a limitărilor. Scopul nostru imediat este să ne mutăm, vedem, simțim, gândim și să existăm dincolo de influența limitărilor. Mulți oameni nu-și dau seama de acest lucru atunci când trăiesc pe pământ. În schimb, ei acceptă și absorb toate provocările sau limitările ca fiind ale lor, ca fiind parte a realității lor de care nu pot să se elibereze. Limitările pot fi descrise ca fiind iluzii. Ambele sunt același lucru. Iluziile, care sunt percepții, înțelegeri eronate și credințe false, provoacă limitări în ființă și în realitatea noastră. Atunci când acceptați iluziile, fie că sunt create de către voi sau sunt programate în ființa voastră de către alții, voi vă prindeți singuri în ceea ce pare a fi un spațiu imposibil de evitat. Tot ceea ce doriți să experimentați pare să existe în afara spațiului imposibil de evitat și totuși de fiecare dată când vă îndreptați către dorințele și visele voastre, vă răniți și vă faceți rău din cauza barierelor acestui spațiu. Acest lucru se petrece până în momentul în care deveniți conștienți de limitările și iluziile pe care le acceptați și care creează pereții celulei voastre, pereți pe care îi puteți lăsa să cadă. Iluziile pe care conștient sau inconștient le afirmați ca fiind adevărate în realitatea voastră zilnică, creează scopul și gama ascensiunii voastre pe pământ. Dacă vă permiteți să fiți liberi de programările iluziilor, cu această înțelegere, vă puteți da seama că ascensiunea voastră nu este frânată de lipsa voastră de abilități, lipsa senzitivității spirituale sau de nevoia de a acumula înțelepciune. Toate acestea nu sunt altceva decât rezultatul credinței voastre în limitările și iluziile propriei voastre realități. Limitări și iluzii care vă ademenesc zilnic să experimentați o viață de neîmpliniri în care ascensiunea voastră progresează lent. Voi credeți că sunt multe lucruri, oameni și experiențe care vă trag înapoi în realitatea voastră. Dar de fapt este vorba de un sistem de credințe care a evoluat pentru a vă consuma ființa și care există doar în mintea voastră conștientă și inconștientă. Această credință este cea a limitărilor și a iluziilor, dar în miezul ei se află, de fapt, lipsa voastră de încredere în natura atotcuprinzătoare și atotîmplinitoare a Creatorului. Limitările și iluziile v-au sprijinit în existența voastră pe pământ. Ele v-au ajutat să vă împământați în realitatea voastră, să credeți în seriozitatea vieții voastre, încurajându-vă să simțiți, să experimentați și să vă implicați. Cu toate acestea, Pământul și omenirea ating acum vibrațiile mai înalte ale luminii în structura lor și astfel nu mai este nevoie să folosească limitările și iluziile ca pe o ancoră. Mulți oameni recunosc valoarea vieții pe pământ și modul în care ea poate crea o puternică ascensiune accelerată.
Imaginați-vă că dacă nu ați mai fi fost împământați în realitatea voastră pământească, ați fi avut în fiecare moment posibilitatea de a alege să existați pe pământ sau în planurile interioare. Este mai mult decât probabil că v-ați fi dorit să vă întoarceți la planurile interioare, din cauza greutăților și capcanelor pe care le-ați experimentat pe pământ. Iluzia și limitările au împământat sufletele în realitatea pământească pentru mai multe civilizații. Cu toate acestea, omenirea este acum capabilă să-și asume responsabilitatea pentru propria sa evoluție spirituală pe pământ. Dacă limitările și iluziile ar fi îndepărtate, voi ați fi în măsură să vedeți splendoarea pământului și prezența atotcuprinzătoare și împlinitoare a Creatorului în toate. Acest lucru v-ar încuraja să rămâneți pe pământ pentru a continua să evoluați la unison cu Creatorul. Iluziile și limitările nu mai sunt necesare pentru a fi ancora voastră pe pământ, dar iubirea și intențiile voastre pure, da. Mulți maestri și îngeri v-au încurajat să vă iubiți pe voi înșivă și să o iubiți pe frumoasa mamă pământ. Aceasta pentru că iubirea voastră va deveni noua voastră ancoră în realitatea pământească. Iubirea voastră pură pentru mama pământ, dându-vă astfel libertatea de a crea o realitate din adevăr. Atunci când voi și omenirea în general o iubiți pe mama pământ, iluziile și limitările născute din voi înșivă și din ceilalți nu vor mai afecta și influența ființa voastră sau nu vor mai fi relevante. Într-adevăr, iubirea necondiționată și compasiunea pentru voi înșivă, pentru alții și pentru mama pământ sunt cele care vor dizolva pereții iluziilor și limitărilor care păreau imposibil de evitat. Scopul divin în crearea unei ere a iubirii pe pământ este de a vă permite vouă înșivă să fiți liberi, să existați ca și adevăr al vostru. Sunt numeroase idei și forme de condiționare, programare și spălare a creierului la care voi și alții luați parte în mod activ în fiecare zi. Imaginați-vă cum ar fi dacă mulți oameni și-ar dezvolta abilitatea de a recunoaște numai adevărul, ar putea să vadă prin înșelăciune, iar adevărul ar deveni atunci o parte naturală a realității pământești. Voi aveți această abilitate acum, ați avut-o și o veți avea întotdeauna. Cu toate acestea, limitările și iluziile pe care le acceptați și absorbiți sunt cele care vă spun și demonstrează contrariul. Sunt mai multe nivele de condiționare personală și de la alți oameni. Cu toate acestea, este o anumită condiționare care este necesară să o abordăm pentru sufletele care se concentrează pe trezirea spirituală. Sistemul de credințe care este de dorit a fi șters și transformat ar putea fi definit astfel. Fals. Singurul mod de a crește spiritual este prin provocări sau sufletului tău îi plac provocările, deoarece acestea creează o creștere mai rapidă. Adevăr, puteți crește spiritual prin întruparea iubirii, exprimarea iubirii și experiențe pline de iubire. Acestea vă împlinesc și vă hrănesc sufletul. Fals. Sufletele spirituale trebuie să nege împlinirea, bogăția și abundența, deoarece scopul lor este să fie în serviciul altora, așa că negarea sau nesocotirea propriilor lor nevoi este preferabilă. Adevărul este că împlinirea, bogăția și abundența sunt dreptul vostru divin și este firesc să le primiți. Să fiți în serviciu este valoros, deoarece acest lucru vă împlinește și vă hrănește sufletul. Cu toate acestea, a fi în serviciu nu înseamnă că trebuie să vă sacrificați. Împlinirea vă este veșnic disponibilă. O altă credință falsă. Este nevoie să fiți în serviciu sau să faceți ceva pentru a experimenta susținerea și iubirea Creatorului. Adevărul este că tot ceea ce aveți de făcut este să fiți prezenți cu voi înșivă și cu Creatorul pentru a primi iubirea și susținerea acestuia.
A fi prezenți înseamnă să recunoașteți că susținerea și iubirea Creatorului vă sunt etern disponibile și tot ceea ce este nevoie să faceți este să acceptați și să primiți abundența. Este momentul să vă dați seama care sunt limitările și iluziile care vă creează capcana și vă restricționează experimentarea împlinirii și expansiunii conștiinței pe pământ. Dacă ceea în ce credeți nu este adevărat, dacă ceea ce v-au spus alții nu vi se aplică și vouă și totuși ați acceptat ceea ce v-au spus, care sunt situațiile negative care ați crezut, conștient sau inconștient, că vi se vor întâmpla în această viață? Îmbătrânirea, boala, singurătatea, sărăcia? Care sunt fricile pe care le aveți zilnic și care vă împiedică să experimentați fericirea și împlinirea? Care sunt iluziile în care credeți și care sunt limitările pe care le acceptați ca fiind reale și adevăr al vostru? Este momentul să contemplați, să descoperiți și să explorați în ființa și mintea voastră care sunt sistemele de credință născute din credința voastră conștientă și inconștientă, în lipsa conexiunii voastre la atotcuprinderea și împlinirea Creatorului. Această credință există în toate ființele și ea este eliberată în acest moment prin puterea iubirii. Pentru a accelera acest proces, puteți da conștient drumul obiceiurilor voastre cu privire la voi înșivă și perspectiva voastră, în timp ce vă imaginați în interiorul vostru o vastă sursă de lumină și conștiință care este născută din Creator. Această sursă interioară emană împlinirea și expansiunea Creatorului, afirmând-o în fiecare parte a ființei voastre. Făcând o astfel de recunoaștere zilnic, strălucirea voastră interioară nu numai că vă va permite să vă simțiți extrem de fericiți și înălțați sufletește, dar ea va permite ca o profundă vindecare să aibă loc în ființa voastră. Vindecare care va transforma imaginea voastră despre voi înșivă în imaginea unui creator, iubitor și entuziast. Vă veți elibera, dându-vă seama că totul este posibil în realitatea voastră la nivel fizic și spiritual. Numai lipsa voastră de credință în împlinirea și expansiunea Creatorului este cea care vă frânează evoluția spirituală, ascensiunea și împlinirea, precum și realitatea voastră pământească. Atunci când vă iubiți pe voi înșivă, când îi iubiți pe ceilalți și pământul, voi activați și îngăduiți expansiunii și împlinirii Creatorului să curgă prin ființa și realitatea voastră, creând astfel transformări miraculoase care vă aliniază cu adevărul vostru. Pentru a susține propria expansiune, puteți recurge la următoarea sugestie creatoare. Fac apel la energia, iubirea și prezența divină pentru a energiza, crește și trezi propria mea vibrație, conștiință și frecvența expansiunii, înconjurându-mă cu energiile expansiunii, stabilindu-mă în miezul expansiunii Creatorului în ființa mea. Aici îmi pot recunoaște propria mea vindecare și trezirea vibrațiilor de expansiune, sintetizându-le cu întreaga mea ființă și realitate. Eu sunt și experimentez expansiunea. Mulțumesc! Chiar și oamenii care se învârt în cercurile spirituale pot să mai dețină concepte și idei limitatoare legate de adevărul spiritual sau al Creatorului. Atunci când cunoașterea este ținută în minte, aceasta este mai curând un produs al învățării teoretice decât al experimentării sau întrupării. Mintea nu poate înțelege pe deplin conștiința pură a Creatorului prin învățare sau prin lipsa experimentării. Cu toate acestea, adeseori ea poate fi învățată, lucru care deschide mintea. Mintea se poate conecta cu conștiința pură a Creatorului. Adeseori când mintea primește o idee, ea poate dori să mențină acea idee, neglijând acceptarea altor perspective. Când mintea și iubirea pură a Creatorului lucrează ca una, atunci mintea este capabilă să adopte natura liber curgătoare a sufletului și a Creatorului, fiind în mod constant divin inspirată.
Conștiința voastră interioară divină este o lumină activă în interiorul ființei voastre, care vibrează la aceeași frecvență ca și Creatorul. Și prin urmare deține adevărata și pura conștiință a acestuia. Conștiința voastră interioară divină pur și simplu există în interiorul vostru. Atunci când vă conectați cu ea, rezultatele sunt stări de iubire, pace, armonie, cunoaștere, unitate și acceptare. Aceste senzații sau stări de conștiință vă umplu din abundență fiecare celulă a ființei voastre, fiecare chakră, fiecare aspect al câmpului vostru auric, precum și toate gândurile și sentimentele voastre. Aceste senzații pot fi asemănate focurilor de artificii de lumină strălucitoare și inspirație care se mișcă asemenea unui curent prin întreaga voastră ființă. Conștiința voastră interioară divină, care emană cea mai pură frecvență a adevărului Creatorului, ar putea fi numită înțelepciunea sufletului vostru, spiritul vostru sau chiar sinele vostru mai înalt. Cu toate acestea, noi vorbim despre stări de conștiință pură înalt vibrațională, născute din conexiunea voastră cu Creatorul. Aceste stări de conștiință trec dincolo de gândurile, sentimentele, perspectivele și părerile voastre, făcând ca toate programările anterioare ale acestora să cadă. Această conștiință interioară divină este liberă de judecată, frică sau iluzie. Ea este o conștiință a iubirii, care atunci când vă conectați la ea, creează o nouă stare de conștiință în ființa voastră. Această conștiință a iubirii are puterea ca treptat, dacă continuați să vă concentrați cu ea, să șteargă toate tiparele anterioare de gândire negativă, frică sau iluzie. Sunt unele aspecte ale stării actuale a ființei și conștiinței care vă împiedică sau blochează să vă accesați și să experimentați conștiința interioară divină. Comportamente cum ar fi judecarea voastră înșivă sau a altora, a fi inflexibili în observarea părerilor altora, îndoiala de sine sau de alții, lipsa de încredere în sine, în alții și în Creator, frica de schimbare sau frica de susținere a experiențelor, lipsa iubirii de sine sau lipsa iubirii altora, lipsa de recunoștință, încăpățânarea, încercarea de a vă controla pe voi înșivă, pe alții, situațiile din viața voastră sau pe Creator. Am putea continua cu explicația noastră, dar știm că ați înțeles ce vrem să spunem. Orice proces care vă încurajează să credeți în separare vă îndepărtează de conștiința voastră interioară divină. Mulți oameni de pe pământ au o anumită cunoaștere spirituală. Poate cred în tehnicile spirituale sau de vindecare, filozofie, religie sau moduri de viață sau gândire. Dacă individul este în general deschis doar cunoașterii sale spirituale și este incapabil să vadă, să înțeleagă, să accepte sau pur și simplu să permită eliberarea de judecată, acest lucru poate constitui un blocaj în accesarea conștiinței sale interioare divine. Judecata, crearea fricii sau intoleranței, chiar și în conceptele spirituale, idei sau experiențe, provoacă o deviere a minții mai curând către separare decât spre uniune. Când există o credință în uniune, atunci conștiința interioară divină poate fi accesată mai ușor. Credința în uniune se poate manifesta prin compasiunea față de voi înșivă sau față de alții, iubire de sine și pentru alții, acceptarea de sine și a altora, deschiderea largă a minții și spiritului față de sine și față de alții. Cu adevărat, o iubitoare deschidere a minții și spiritului față de sine și de tot va crea pace în ființa voastră, ceea ce vă va ajuta mai departe să vă conectați, observați și experimentați conștiința voastră interioară divină. De fiecare dată când creați un gând, un sentiment sau o acțiune născută din și focalizată pe unitate, vă permiteți vouă înșivă să vă acceptați conștiința interioară divină. Noi putem recunoaște că anumite comportamente, cum ar fi judecata,
care credem că este cea mai dăunătoare, provoacă un blocaj în conectarea cu conștiința voastră interioară divină. Recunoaștem că judecata face parte din călătoria unei persoane către trezirea spirituală. Judecata vine din credința separării pe care o deține un individ. Separarea este un sentiment și o experimentare a durerii. Un individ angajat în judecată nu s-a acceptat încă deplin pe sine însuși ca și pe o ființă a iubirii, neputând să-și dea seama sau să poată vedea frumusețea Creatorului în tot ceea ce este. Aceasta include toate expresiile create. Orice judecată se naște din durerea separării în ființa voastră, mai ales atunci când sunteți atașați de judecata pe care o aveți cu privire la voi înșivă sau la un altul. A fi atașat de o judecată înseamnă să te bucuri de împărtășirea acelei judecăți, să simți că acea judecată îți dovedește importanța sau cunoașterea, precum și sentimentul că acea judecată trebuie dată mai departe. Poate fi provocator să dizolvați tiparele minții de a vă judeca pe voi înșivă sau pe alții. Chiar judecarea, dacă anumite situații sunt bune sau rele. Cu toate acestea, judecata poate fi dizolvată atunci când dați drumul atașamentului vostru față de aceasta. Când în interior apare o judecată, o puteți recunoaște mai întâi și apoi să-i dați drumul, expirând-o departe. Continuați să faceți acest lucru dacă este nevoie până când atașamentul vostru față de judecată a fost dizolvat. Apoi contemplați. Conținea acea judecată adevăr în ea și vă servea vouă, altora sau situației? Dacă judecata vă servește, veți fi capabil să o dați mai departe cu iubire și compasiune, lucru care o va transforma din judecată în observație. Dacă judecata nu vă servește, va fi mai ușor să vă eliberați de ea cu iubire. Judecata vine din nevoia de a vă simți importanți în interior. Când vă iubiți necondiționat pe voi înșivă, nevoia de a vă simți importanți se dizolvă, pentru că sunteți pe deplin hrăniți. Acest lucru vă schimbă perspectiva despre voi înșivă și despre alții, în timp ce vă permite să vă conectați cu conștiința voastră interioară divină. Vă rugăm să înțelegeți că noi nu vă judecăm prin faptul că vă aducem aceste lucruri în atenția voastră. Noi doar dorim să vă ajutăm să recunoașteți ceea ce vă blochează în acceptarea și conectarea cu conștiința voastră interioară divină. De asemenea, dorim ca voi să vă dați seama că judecățile vor apărea și că nu este nevoie să vă judecați judecățile cu gânduri critice și care vă fac și mai mult rău. Faptul de a vă iubi pe voi înșivă în timp ce recunoașteți judecățile pe care le creați, vă va permite să vă detașați de tiparele judecății în ființa voastră. De asemenea, nu înseamnă că nu vă puteți exprima în modul în care doriți, să vă susțineți pe voi înșivă și pe alții. Asta înseamnă ca voi să încurajați ca toate expresiile să curgă în voi dintr-un spațiu al conștiinței pure. Pentru a vă conecta la conștiința voastră interioară divină, sunt câțiva pași. Încurajați-vă să intrați într-o stare de pace și relaxare prin respirație profundă, meditație și focalizare pe iubirea de sine. Recunoașteți că propria voastră conștiință interioară divină este o conștiință de iubire pură de la Creator. Atunci când vă conectați cu această parte a ființei voastre, voi comunicați cu și îl exprimați pe Creator. Afirmați: mă conectez cu și întrupez conștiința mea interioară divină. Cereți energia și lumina ființelor divine și simțiți lumina albă, albastră și aurie, cum vă învăluie în timp ce o inspirați în ființa voastră. Ei vă vor amplifica senzitivitatea față de conștiința voastră interioară divină. Imaginați-vă, simțiți sau recunoașteți o sursă de conștiință pură în ființa voastră. Descoperiți unde se află această sursă de conștiință pură și cum o simțiți. Imaginați-vă că vă scufundați în această conștiință pură și că ea vă umple întreaga ființă.
iluminându-vă și transpunându-vă într-o nouă stare de conștiință. Cu cât mai mult experimentați și practicați acest lucru, cu atât mai mult veți recunoaște tăria și puterea conștiinței voastre pure, simțind-o cum vă pătrunde întreaga ființă. Ea vă va oferi stări de pace, împlinire, reînnoire și vindecare. Prin repetare și recunoaștere, veți descoperi abundența conștiinței voastre interioare divine, curgând liber prin ființa voastră, precum și cunoașterea pe care o aduce în ființa, mintea și simțurile voastre. Calea voastră în cele din urmă duce înapoi la dumnezeire, de unde ați venit, dar în prezent este dincolo de unde ați ajuns până acum. Aveți multe experiențe în fața voastră și odată ce ați atins nivelul de a deveni ființe galactice, depinde de voi care este calea pe care doriți să o urmați. În toate etapele vă veți întâlni cu cei care sunt pe aceeași lungime de undă cu voi și veți continua să experimentați împreună.